Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi o să facem un review plus test la petardele Piccolo Corsair de la Enigma. Așa, Enigma Fireworks. Hai să începem. În primul și în primul rând, în colțul din dreapta sus avem codul petardelor EK0201. În stânga avem Enigma Fireworks, Piccolo Corsair, categoria P1, da? Producția este 2019, aveți aici producția. 7 în 2029 expiră, deci practic astea durează 10 ani. Certificat european, aici ceva scris în rusă, ceea ce eu nu o să înțeleg niciodată, rusă sau bulgară, cred că este totuși. Aici avem produs explozibil. În partea dreaptă avem cadranul de aprindere cu care o să încercăm să aprindem o petardă să vedem dacă funcționează. Eu cred că funcționează. Sus avem 60 de bucăți. Partea stângă absolut nimic. Jos avem codul de scanare, QR-ul, cred că este. Aici iarăși avem de contact, de fapt ăsta este site-ul lor, www.enigmabg.com. Iarăși codurile, aici avem materiale reciclabile, chestii, Enigma Fireworks din Bulgaria, da, deci este o firmă din Bulgaria, iară scris ceva în bulgară pe aici. Și da, hai că deschid să vedem și cum arată o bucată. Ok, după cum am spus, în total sunt 60 de bucăți aici. Eu am dat deja două, să văd cum bubuie chiar foarte tare. Este o roșie această petardă cu cadranul galben, da, cadranul galben. Mi se pare foarte, foarte tare, după părerea mea, e chiar super genială. După cum știți, în titlu o să facem și o comparație între astea și cele de la Fire Show de anul trecut. Deci uitați un pic, este un pic mai mare cea de la Fire Show, dacă mi-ar fi și focalizat. Ăsta ar fi super genial. Te rog. Așa. Deci este un pic mai mare, dar după cum am testat eu, bubuie cam la fel. Deci da, cam asta este, 60 de bucăți în pachet, sunt foarte faine. Hai să ne întâlnim la un test. Piccolo Corsair de la Enigma. Bun, bine de tot. Bine de tot. Ok, mai dăm aici Piccolo Corsair Fire Show 2019 producție. Bun. Eu zic că se aud cam la fel. Chiar se aud bine, ambele. Foarte bine. Acesta a fost testul. Vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați de like, subscribe. Ciao.